Bună ziua, România! Bună ziua, dragi petroliști și CBN-i! Bine v-am găsit la o nouă partidă de Liga 1, Superliga României. În această după-amiază avem meciul dintre AFC Hermannstadt și Petrolul Ploiești în atenția noastră a tuturor iubitorilor de fotbal românesc. Ei bine, o să vă spun imediat și care sunt cele două formații de star pentru această întâlnire dintre Hermannstadt și Petrolul. Petrolul este o echipă neînvinsă în ultimele 7 etape, în schimb AFC Hermannstadt nu a pierdut nici un meci de când a început campionatul în Liga 1 și să vedem ce se va întâmpla în această după amiază la Mediaș, unde se joacă meciul. În primul rând vreau să vă spun și faptul că eu, pentru următoarele două ore, voi fi aici în atenția dumneavoastră pentru a comenta această partidă, care momentan nu este transmisă nicăieri, deoarece meciul dintre Chindia Târgoviște și Sepsi OSK Sfântul Gheorghe încă nu s-a încheiat. Suntem acolo în minutul 8 de prelungiri. Momentan văd că la Mediaș nu au intrat cele două formații pe teren, dar o să ne pregătim și de startul acelui meci. Probabil se așteaptă să se termine meciul dintre Chindia și Sepsi, deoarece deținătorii de drepturi TV nu pot reda această partidă dintre Sibiu și Petrolul până când meciul dintre Chindia și Sepsi nu se termină. Însă noi deja am început transmisiunea live și până când va începe și meciul, vă spun cum arată cele două echipe în startul partidei de la Mediaș. Vom începe prima dată cu echipa oaspete. Petrolul Ploiești în poartă cu Vâlceanu. Linia apărare formată din Marian Huja, Gabi Tama și Bar Myers în defensivă. Linia mediană cu Valentin Țicu, Seto, Dumitriu și Borța. Iar în atac îi regăsim pe Jair Silva, Tavares, Gicu Grozav și Cristian Irobiso. Antrenor Nae Constantin. În cealaltă parte, AFC Hermannstadt, Sibiu, cum îi mai spun alții, în poartă cu Muțiu, linia apărare cu Butean, Bejan, Stoica și Opruț, mediana cu Nina Mino, Biceanu, Petrescu, Baba Al-Hasan și Oroian, iar în atac este Paraschiv, golgheterul CBN-ilor, antrenor Măldărășanu, care a fost coleg cu Nae Constantin la Petrolul și la Rapid. Deci au fost colegi cei doi. Și-au făcut apariția pe gazon și cele două formații și cel mai probabil meciul dintre Chindia și Sepsi este pe cale să se încheie, deoarece deținătorii de drepturi vor trebui să redea aceste imagini pe care eu nu le pot reda în acest moment, deoarece nu sunt deținător de drepturi, dar pot comenta fără probleme această partidă. Haideți până începe meciul să ascultăm cum se cuvine imnul Petrolului, după care revenim cu comentariul acestei partide direct de la Mediaș. Ai fost ca niciodată dintre echipe românești echipa preferată și ai învins echipe mari Dinamo, CCA cu jucătorii cei mai tari. Băieștul se mândrea în cupă și în campionat, erai de neîntrecut, echipa mare de altădat mereu să fie aprut. Ai Petrolul, ai Petrolul, ai acum echipa mea. Ai Petrolul, ai Petrolul, luptă și vei câștiga. Ai Petrolul, ai Petrolul, ai acum echipa mea. Ai Petrolul, ai Petrolul, luptă și vei câștiga. Antrenor de soi, te conducea în goană, el nu dădea deloc înapoi, era Ilie Oană. Portarul tău cel curajos, Ionescu se numea, și Mircea Pridea cel vânjos prin goluri te servea. Iar Democanu, ce să zic, un jucător vestit, în față nu stătea nimic, pe toți ai...
Pe toți ai umilit, pe toți ai umilit imnul Petrolului cu câteva secvențe, am ascultat pe ecran. A început meciul de la Sibiu, de la Mediaș. O scuzați. Da, AFC Hermannstadt, Petrolul Ploiești, în atenția dumneavoastră. S-a dat drumul partidei, după cum vă spuneam, cu Petrolul atacând în această primă repriză de la dreapta spre stânga. Și bineînțeles AFC Hermannstadt în sens opus. Sunt ceva suporteri la Sibiu, aproape plină este tribuna de pe stadionul orășenesc Mediaș. Posesie acum pentru Hermannstadt, v-am spus echipele puțin mai devreme cum arată cele două formații. Posesie pentru Sibiu, balonul se află în flancul drept, acolo unde îl regăsim pe extrema dreaptă. Petrescu întoarce acum până la Minamino, mijlocaș la închidere pentru AFC Hermannstadt. Vă repet, AFC Hermannstadt, echipă care nu a pierdut în acest sezon de Liga 1, însă nici nu a câștigat la fel de mult ca Petrolul, că de asta și Petrolul este mai în față ca punctaj și și bineînțeles și în clasament față de Sibiu. Petrolul pe locul 3, Sibiu pe locul 4 în acest moment. Mingea recuperată de Petrolul. Balon la centrul terenului, acolo unde sunt în posesie sibienii. Un fault acum la centrul terenului. Va fi lovitură liberă pentru AFC Hermannstadt în flancul stâng. Sunt curios cine este arbitrul acestei întâlniri. Haideți să intrăm în aplicația FluSport ca să avem și mai multă statistică în atenția noastră a tuturor. Pe FluSport nici nu apărea ca arbitru pe meciul. Probabil s-au mai antrenat jucătorii până una alta, până au venit deținătorii de drepturi să transmită meciul. Da? Acestea sunt echipele pe care vi le-am comunicat și eu inițial, statistica frumos, aici o să vedem posesie, șuturi pe poartă, cornere și așa mai departe, offside-uri, cartonașe, lista poate continua și minutul plus scorul acestei partide. Să sperăm că vom avea goluri în această după-amiază. Este posesie pentru AFC Hermannstadt, minge în flancul stâng, poate la interior extrema. De pe acea parte, probabil Oroian. Combină la centrul terenului sibienii, acolo cu cei doi fundați central, Dejan și Stoica, care este și capitanul echipei. Încă o dată Stoica, pas în dreapta la Dejan deschide tot pe partea dreaptă pentru Gitean. Avansează Sibiu, Baba Al-Hassan. Încă o dată Gitean. Pasă pe flancul drept la Petrescu reușește să obțină o repunere de la margine pentru Sibiu aici, însă va fi tușă din partea stângă pentru Petrolul Ploiești. Să schimbăm și noi melodia de pe fundal, gata cu uralele suporterilor. Să trecem la muzica obișnuită, să spunem. Pentru a mă auzi eu mai clar, nu suporterii de aici, de pe stadionul Mediaș. Posesie pentru AFC Hermannstadt, Minamino, puțin mai devreme la balon, în careul propriu. Combină la centrul terenului Sibiu. Sibiu este o echipă care are posesia, se apără de obicei, probabil același stil ca al Petrolului. Cel de defensivă mai mult decât ofensivă, dar când atacă o face la fel de bine ca trupa lui Nae Constantin. Goluri care au adus puncte și victorii, și nu doar victorii, și egaluri. Acel egal istoric, aș putea spune, pentru AFC Hermannstadt
cu FCSB 2-2 pe Arena Națională. Ce meci a fost, după care a urmat victoria de aici, de pe stadionul Oroșenesc Mediaș, cu Universitatea Craiova. Același program îl va avea și Petrolul în următoarele etape. Etapa viitoare, Petrolul joacă cu Farul Constanța, urmând un program infernal după aceea, acasă cu Farul, după cum vă spuneam, în deplasare la CFR, acasă cu FCSB și în deplasare la Craiova, astfel încât se termină turul, dar nu înainte de meciul cu FC Argeș de acasă. Acum atac periculos pentru AFC Hermannstadt, balon în flancul stâng la Petrescu. Petrescu scoate pentru un șut blocat, un șut încercat de Biceanu. Petrolul recuperează, se încearcă contraatacul în flancul drept, însă nu se afla acolo Irobiso. Cred că a încercat Borța o pasă, însă Irobiso era puțin mai retras. Făcea și el faza defensivă, astfel încât Sibiu recuperează și are posesia în aceste momente. Minge în dreapta, la fundașul de pe această parte, Butean. Butean lasă pentru Petrescu, minge acum în spate până la Bejan. Gazonul nu se prezintă extraordinar la ora acestei partide, dar până la urmă a îndurat o caniculă extremă în această vară, chiar și la Mediaș. Dacă am fi fost la Ploiești, puteam spune, dar la Ploiești este foarte bine irigat terenul. Condiții puțin mai bune am avut la Ploiești, deoarece fix meciul de mai înainte a fost disputat pe stadionul Ilie Oană. Chindia a pierdut cu scorul de 2-1 partida cu Sepsi OSK Sfântul Gheorghe. Posesie tot pentru trupa lui Măldărășanu în flancul stâng, acolo unde se apără restrâns Petrolul cu 3-4 oameni care atacau un jucător foarte bine pe faza de mai devreme. Sunt nevoiți sibienii să joace pas acum în spate până la Bejan. Bejan, o diagonală spre stânga, încercată pentru Opruț, dar balonul nu ajunge la acesta, se scurge în afara terenului și va fi repunere de la margine pentru Petrolul Ploiești. Va repune Borța. Florin Borța din flancul drept. Cel mai probabil pentru Jair Tavares a fost această minge. Însă balonul nu ajunge la mijlocaș ofensiv al Petrolului și este recuperat acum de Sibiu. Minge în dreapta. Combină și Baba Al-Hassan cu Petrescu. Un atac periculos al Sibiului. Trebuie să iasă acolo Vâlceanu și o face excelent Tavi. Bună ieșirea lui Octavian Vâlceanu la această fază și a reținut balonul fără prea mare emoție, aș putea spune. L-a repus pentru Gabi Tamaș, după care Petrolul încearcă ofensiva, însă balonul recuperat bine la mijlocul terenului de AFC Hermannstadt. O posesie mai bună în aceste prime minute pentru CBN. Un șut acum de la distanță încercat de Hermannstadt. Balonul însă nu prinde cadrul porții. A fost șutul lui Baba Al-Hassan. Baba Al-Hassan alături de atacantul Paraschiv sunt golgheterii celor de la FC Hermannstadt. În cealaltă parte, Petrolul îi are pe teren pe Gigu Grozav, respectiv Cristian Irobiso, care sunt golgheterii echipei prahovene. 3 goluri Gigu, 2 goluri Irobiso, 5 în total din cele 9 marcate de Petrolul. Posesie acum pentru Lupi Galbeni, balon în defensivă la Gabi Tamaș, care joacă în dreapta pentru Myers. Myers încearcă o verticalizare la Florin Borța, Petrolul rămâne în ofensivă, mingea este la fundaș, la mijlocașul dreapta Borța. Până la urmă recuperează Sibiu prin Opruț. Minge din nou în posesia prahovenilor. În dreapta atacă Petrolul. N-aș putea spune că atacă în valuri la această fază. Probabil Borța a încercat o pasă pentru Cristian Irobiso, care însă a fost blocat de către capitanul Stoica. Va fi repunere de la margine totuși pentru Petrolul Ploiești din flancul drept. Borța cu repunerea.
Și Sibiul câștigă posesia după această repunere a lui Borța și va repune Opruț. Va repune Opruț din flancul stâng. Posesie pentru Sibiu, Petrolul face pressing și bine face pentru că recuperează balonul în jumătatea adversă de teren. O minge recuperată de Takayuki Seto, după care a întors până la Myers, încă o dată Seto la balon. Minge în dreapta acum. Borța combină cu Tamaș. Huja. Minge la centrul terenului. Un tiki-taka Petrolul aici. Cu pase scurte. Și după aceea vine o verticalizare, cel căutat pe Florin Borța, dar nu ajunge tânărul jucător al Petrolului la această minge, astfel încât va fi repunere din 6 metri pentru AFC Hermannstadt. Va veni cu repunerea Muțiu, a fost o repunere scurtă, mă așteptam la o degajare, sincer. Muțiu până la Stoica. Minge acum la Bejan. Bejan în dreapta pentru Butean. Butean, aici era Gicu care îl presa pe Butean și parcă l-a vrăjit pe Butean, astfel încât fundașul dreapta al Sibiului trimite mingea direct în afara terenului. Va fi repunere din 6 metri pentru Petrolul. Repune rapid Vâlceanu pentru Gabi Tamaș, minge acum la Marian Huja. Ce-a încercat aici să facă Seto Takayuki! Gol! Gol marcat de Takayuki Seto, însă în propria poartă. Este 1-0 pentru Hermannstadt. Incredibilă gafă făcută de Seto. Un gol frumos marcat de Takayuki Seto, la vinclu trimite balonul, însă a greșit poarta. Îl lobează pe Vâlceanu. Un gol magnific. Cred că e cel mai frumos gol, autogol, din acest campionat. Da, Seto s-a cam ras pe gură de meciuri pentru Petrolul după golul ăsta. Nu cred că va mai fi titular. Așadar, din minutul 10, Hermannstadt primește cadoul de Crăciun. 1-0 pentru Sibiu. Ce greșeală pentru japonez. Aveam un japonez și pe partea cealaltă, Minamino. Dar Minamino nu cred că va încerca astfel de scheme. N-am înțeles și a vrut să facă Takayuki la faza asta. Cred că a vrut să-i paseze, să facă o preluare pe piept Vâlceanu în stil Neuer. Dar Vâlceanu nu e Neuer, nici Takayuki Seto nu e Kimmich. Nu merge schema tiki-taka Bayern München aici. Și Petrolul se vede condusă de Hermannstadt după un autogol al japonezului Seto, care cu experiența sa n-ar fi trebuit să facă o asemenea eroare. Și acum băieții lui Nae Constantin vor fi nevoiți să caute egalarea după o gafă. Până la urmă, cred că este prima gafă făcută de Petrolul în asemenea hală, adică de cascadorii râsului. Însă trupa lui Nae Constantin cred că are puterea să egaleze în această partidă. Chiar acum iese pe contraatac. Mai degrabă un atac pozițional a fost la fază de mai devreme. O pasă încercată la Florin Borța în dreapta, însă balonul nu ajunge la interul dreapta al Petrolului și este recuperat acum de capitanul Stoica. Stoica pasă la Opruț. Sibiu acum nu are decât să țină de minge, să aibă posesia și să se apere până la urmă. 80 de minute are de făcut acest lucru pentru a urca pe locul 2 și a depăși o pe Petrolul Ploiești, chiar și cu un meci mai puțin. Dacă Sibiu o bate astfel Petrolul și câștigă și restanța cu CFR Cluj, va fi pe primul loc în Liga 1. Echipa neînvinsă a face Hermannstadt și probabil va rămâne așa și după această etapă. Destul de greu ca Petrolul să înscrie două goluri în poarta Sibiu, doar FCSB a reușit acest lucru. E un meci în deplasare jucat de trupa lui Nae Constantin, că dacă ar fi fost acasă se puteau înscrie două goluri, dar așa mai greu. Însă, să nu tragem concluzii încă de acum, abia minutul 12, Petrolul atacă în flancul stâng, minge la capitanul Țicu, Valentin. Țicu este blocat de Butean, până la urmă întoarce
până la Jair. Nu, la Huja a întors. Acum Dumitriu în dreapta pentru pasa aceasta a lui Borța. Borța la Jair Silva. Încă o dată Florin Borța. Și Petrol obține, nu. Mingea rămâne în teren, am crezut că obține o repunere de la margine. Dumitriu, acolo în prim plan. Da, e repunere de la marge până la urmă pentru Petrol din flancul drept. A repus Florin Borța, minge la Dumitriu, care este deposedat în ultima clipă, chiar când voia să șuteze. Bună recuperare și acum, ba, Al-Hasan la minge. Al-Hasan trece, spectaculos. Al-Hasan are liber în stânga. Pe Paraschiv, Paraschiv, Bare Sibiu. Incredibil, Paraschiv, golgheterul Hermannstadtului, aduce cea mai mare ocazie din această partidă. Minutul 13, minut cu ghinion, se pare, pentru Sibiu. O bară transversală a lui Paraschiv. Ce pas a reușit Baba Al-Hasan, ce incursiune a reușit Al-Hasan la fază de mai devreme. Parcă trecea printre niște popice la mijlocul terenului Petrolul. Nu a avut de a face cu mingea la fază de mai devreme, însă acum are posesia. Huja Marian la minge. Până la Dumitriu a fost balonul, acum Tamaș. Dumitriu în spate până la Myers. Încă o dată Tamaș la centrul terenului. Tamaș a încercat o diagonală spre stânga la Țicu, însă balonul este recuperat de Butean. Pasă rapidă, dat acolo de Biceanu și acum atac în dreapta pentru AFC Hermannstadt. Minge la Petrescu. Petrișor Petrescu nu reușește pasa pe care și-ar fi dorit-o, însă Butean recuperează, mingea ajunge din nou la Petrescu. Petrescu centrează în blocajul stâlpului apărării petroliste. Gabi Tamaș, omniscient, omniprezent acolo în defensiva Petrolului, dar la faza golului n-a avut ce să facă, că a picat parcă din cer acel gol. Nu s-ar fi așteptat nimeni, nici Sibiu, în cel mai frumos vis al său, nu s-ar fi așteptat să vină un asemenea gol, un asemenea autogol în startul partidei cu Petrolul. Nașu cu Finu în această partidă. Finu Măldărășanu, iar mulțumim Nașului pentru acest gol. Posesie pentru Petrolul. Se pare că avem un meci spectaculos în începutul lui. Să sperăm că vom mai avea goluri în această după-amiază, după acest start nebun de meci. Diagonală frumoasă acum în flancul drept, încearcă Petrolul, dar Borța nu ajunge la această minge și va fi repunere din 6 metri pentru Sibiu. De data asta Muțiu probabil va degaja, sau cine știe, o schemă de-a lui, și joacă numai pase scurte ca să nu greșească degajarea. Este posesie pentru Petrolul, minge recuperată la centrul terenului acum. Huja. Tamaș joacă în dreapta la Myers. Dumitriu pentru Jair Tavares. Acum Huja. Takayuki cu schemele lui. Poate dă un gol și în poarta cealaltă Takayuki. Măcar să restabilească singur egalitatea. El a dat golul. El a dat autogolul, el să dea și golul. Ar fi ceva să avem înger și demon pe teren prezent. Atac frumos în stânga al Petrolului. Vine centrarea de acolo a lui Vali Țicu. O recentrare din dreapta a lui Florin Borța. Mingea rămâne în careul Sibiului. Vine un șut, scoate Muțiu. Gol! Dar este offside. Este offside la Dumitriu. Da. Frumoasă faza Petrolului. Gicu grozav. A dat cu capul. Șut după aceea a lui Jair Tavares, scoate Muțiu și balonul ajunge cu noroc la Dumitriu, care înscrie însă din offside. Rămâne 1-0 pentru Sibiu, minutul 18. E, ce spuneam despre degajările lui Muțiu? Parcă n-are încredere în picioarele lui.
Trimite mingea din degajare drept în afara terenului și este repunere din tușa stângă pentru Petrolu. Repune Valițicu, minge la Tavares, însă recuperează Mina Mino pentru Sibiu. Parcă nu-și mai regăsește jocul în aceste momente trupa lui Marius Măldărășanu. Petrolul a început să controleze partida de la centru în sus. Dar degeaba ai posesia, degeaba ai ocazie dacă nu ai golurile. Asta spunea și Rapidul, asta spunea și Universitatea Craiova 1948 și FC Botoșan și Chindia Târgoviște. Echipele pe care Petrolul le-a învins. Degeaba ele au dominat meciul dacă Petrolul a câștigat. Acum Petrolul pot spune că domină meciul, dar degeaba, este condusă cu scorul de 1-0. Posesie pentru Sibiu, care și-a mai creat o singură ocazie de la gol. Acea bară a lui Paraschiv. Putea fi 2-0 la faza respectivă, dar în minutul 13 nu e bine să șutezi la poartă. În Liga 1 n-am văzut gol marcat în minutul 13. Minut cu ghinion pentru români, până la urmă. Posesie pentru Sibiu. Minge undeva la 30 de metri a fost de poarta Petrolului, dar acum balonul se întoarce pe la centrul terenului, acolo unde se află Bejan, care întoarce pentru portarul Muțiu, pressing făcut de Gicu Grozav. Însă mingea rămâne în posesia Sibiului. A fost Biceanu, puțin mai devreme. Acum diagonală spre stânga, îl găsește acolo, excelent, pe Oroian. Oroian a încercat o trecere, dar nu i-a ieșit trecerea față de Bar Myers. Intervenție bună a stopărului petrolist. Și acum posesia este tot a Sibiului. Ușor, ușor ne ducem spre jumătatea primei reprize. Sibiu mai restabilește, să zicem, egalitatea posesiei, având acum mingea. După momente bune ale Petrolului, Sibiu din nou controlează jocul la centrul terenului. O greșeală la construcția Hermașadului. Șansă de contraatac pentru Petrolul. Nu prea sunt variante, însă pentru Jair Tavares pierde mingea până la urmă. La optarul Petrolului n-avea ce face. Era între trei adversari acolo. Destul de greu. Și posesia este din nou a Sibiului, cu minge la Bejan. Butean combină în dreapta cu Petrișor Petrescu, minge în spate până la Muțiu. Muțiu este presat de Gicu Grozav. Până la urmă găsește pasa Muțiu la Mina Mino, care joacă după aceea în dreapta pentru același Bejan. Bejan la Butean. Atacă Sibiu, scoate bine la centrul terenului Butean. Baba Al-Hasan a așezat balonul pentru Biceanu. Și acum atacul se mută în stânga. Opruț la minge, Opruț lasă mingea pentru Oroian, dar a lăsat-o cam tare. O pasă cam apăsată pentru Oroian, dată de Opruț, și mingea se scurge în afara terenului. Este repunere din colțul care îl mic pentru Petrolul Ploiești. Și am ajuns la mijlocul primei reprize. 10 minute în care nu s-a mai înscris și deja am intrat în făgașul normal al Ligii 1, cu maxim 2 goluri pe meci, 2-3 goluri. Nu cred că se vor da mai mult de atât, nici în această partidă. Mă așteptam după acel început infernal, după acel autogol frumos, să mai vină și un gol rapid de egalitate, cum am văzut aseară în Dinamo Steaua. Pac, Dinamo gol, instant Steaua egalează. Cam așa se joacă fotbal la nivel înalt. Dar acolo nu a fost fotbal la nivel înalt, acolo a fost o gafă la nivel înalt, că de asta s-au și marcat 2 goluri într-un minut. Acum revenind la meci, posesia este a Sibiului. Butean degajează balonul de frică, a dat în mingea asta. Dar degeaba a dat în mingea aia, că oricum ieșise în afara terenului și va fi tușă pentru Petrolul din stânga. Valițicu, omul cu repunerile de pe această parte stângă. Gabi Tamaș la minge acum,
în centrul apărării petroliste, pasă la mijlocul terenului pentru Bar Myers, care avansează cu mingea, pasă frumoasă la Florin Borța, Dumitriu, încă o dată Borța, combină cu Myers, Tama și ar trebui să-i paseze lui Huja, nu? Îi pasează lui Jair, că el era liber aici. Din prima încearcă să joace jucătorii Petrolului. Le-a ieșit în prima fază, după care Sibiu s-a repliat excelent și acum e greu de desfăcut această apărare a trupei lui Măldărășanu. Interesant dribbling-ul încercat de Tavares la centrul terenului, însă Sibiu recuperează și e șansă mare de contraatac aici. Nu prea au soluții însă sibienii, sunt nevoiți să joace cu pas în spate. Și de aici începe o nouă construcție a Hermann Stadului. Opruț la minge în stânga, cu balon undeva la centrul terenului. Întoarce și el pentru Stoica. Acum pasă în dreapta la Bejan. Bejan 1-2 cu acela Stoica. Minge pe partea stângă, Opruț din prima la Baba Hasan. Acum Paraschiv. Daniel Paraschiv a încercat aici o schemă așa în stil Messi, din întoarcere să dribleze. Nu, cam greu, ruleta e grea în Liga 1, grea poveste, și acum Petrolul are o șansă mare de contraatac, mai degrabă un atac periculos cu pasa lui Valițicu pentru acest Jair Silva Tavares, care scoate cornerul. Da? Lovitură de colț pentru Petrolul Ploiești. La primul corner în partida cu FC Botoșani, Petrolul a deschis scorul, tot de pe această parte stângă. Sunt curios dacă se va întâmpla același lucru și acum vine centrarea reținută de Muțiu. Da, slăbuț bătut cornerul acesta. A fost primul corner al meciului, dacă nu mă înșel. N-am mai avut până acum o astfel de fază. Poate pentru Sibiu, dar Petrolul a fost la prima fază de acest gen. Bejan, încă o dată la Butean, în dreapta, Biceanu, combină pe la centrul terenului Sibiu, aș putea spune la trecerea timpului, e clar jocul acela defensiv-ofensiv al Sibiului, mai mult defensiv decât ofensiv, dar și când au șansa pe plan ofensiv au ceva talente, Oroian, care nu prea a avut șansa să șuteze până acum în partidă, are un stâng incredibil, Oroian, un gol super marcat din lovitură liberă în a doua etapă. Și bineînțeles Dan Paraschiv, care dacă va marca în această după-amiază, va fi golgheterul campionatului. Îl va depăși la goluri pe Companio, noul jucător al FCSB-ului. Valentin Țicu a repus de la margine pentru Petrolul, acum Huja Marian întoarce până la Gabi Tamaș cu o diagonală spre dreapta, cam tare diagonala asta, adică pasa a fost cam tare. Da, a intervenit Opruț, a oferit repunerea de la marginea Petrolului și acum Florin Borța o face din flancul drept de acolo, adică a repus de la margine, a reluat ofensiva prahovenilor. O centrare încercată de Myers, resping sibienii, rămâne în ofensivă Petrolul, presând acolo și reușind recuperarea. Se așează acest atac cu Marian Huja la minge. Cel mai retras jucător în afară de portar la Petrolul este Gabi Tamaș, care până acum nu a urcat în careul advers, nici măcar la faza de mai devreme, la lovitura de colț a Petrolului. Oh, vine acum un șut de la 20 de metri. Scoate cu probleme Muțiu. Era aproape să se accidenteze la faza de mai devreme. Până la urmă a scos. Era să ofere un corner pe tavă Petrolului. Ar fi fost reciproc. Până la urmă și Petrol a oferit pe tavă un gol Sibiului. Așa un corner e mai puțin decât un gol. Frumos platoul în această după-amiază aici la Mediaș. Se tot oferă faze pe tavă.
Acum ar fi o fază interesantă pentru Petrolul cu Vali Țicu în prim plan, scoate Țicu la centru pentru Tavare, se întoarce Robinson cu fața la poartă, până la urmă pasează la Gicu, grozav, Gicu în care o centrează Gicu, grozav, până la urmă Sibiu respinge pericolul, a fost o centrare pentru Cristian Robinson și balonul este blocat de apărarea Sibiului, astfel încât vorbim de a doua fază fixă pentru Petrolul, a doua lovitură de colț în această partidă. Este corner din flancul drept pentru Lupi Galben. De acolo va executa Jair Silva Tavares, omul care a marcat acel eurogol în partida cu Universitatea Craiova 1948 din lovitură liberă. Oare acum va da un assist? Vom vedea! Vine centrarea lui Jair! Gol! Cine oare? Cristian Irobiso egalează pentru Petrolul. Cred că a marcat din foarfecă, centrare impecabilă a lui Jair Tavares Silva și spectaculos rea pe spate acolo Cristian Irobiso și egalează în această partidă pe AFC Hermannstadt. Superbă execuția lui Irobiso, aproape foarfecă, nu a fost o foarfecă curată a lui Irobiso, un gol magnific și Petrolul egalează. Uite că are putere trupa lui Nae Constantin să revină în meci și de ce nu acum să forțeze o trecere în avantaj. Galeria micuță a Petrolului este prezentă și ea pe stadionul Mediaș și acum. Nu cred că se va verifica faza asta, n-ar avea de ce, decât dacă ar fi fost un fault în care, dar eu sincer nu am văzut nicio altercație acolo în șasele celor de la Hermannstadt, astfel încât arbitrii din camera VAR nu au activitate la această fază și validează golul. Este gol fără discuții. 1-1, Hermannstadt Petrolul. Minutul 30. Avem două goluri deja pentru o partidă din Liga 1. Putem spune deja, wow, s-au dat două goluri în România. Incredibil. Se miră și englezii la faza asta. Ce gol magnific a reușit să înscrie Irobiso, care ajunge la a treia reușită și legalează pe Gicu Grozav pe această cale. Așadar, devine golgeterul Petrolului și cred că a marcat, dacă nu mă înșel, în ultimele trei partide, adică în meciul cu FC Botoșani, în meciul cu Chindia, a marcat și acum, deci trei partide consecutive în care Irobiso marchează. În celelalte nici n-a fost titular, dacă mi-aduc bine aminte, că a fost eliminat Ivanovski. Da, chiar în meciul cu Chindia a fost eliminat Ivanovski. Parcă. Da, în meciul cu Chindia a fost eliminat Ivanovski. Și de atunci nici n-a mai prins primul 11 Ivanovski și nu cred că îl va mai prinde după ce Petrolul a găsit Diara 2.0. Omul ăsta, stranierul nostru care vine și înscrie gol după gol, meci de meci. Un fel de Dan Paraschiv de la Hermannstadt, care momentan nu a înscris în această partidă și cine știe dacă va reuși să izbutească astăzi. A avut o bară. Posesie Petrolul, minutul 31. Minge la eternul Gabi Tamaș. Pasă în dreapta pentru Barmaiers. Acum Petrolul ar trebui să fie echipa aia care să paseze liniștită și să contraatace, să mai își creeze o fază fixă, să mai marcheze un gol după să se baricadeze în defensivă. Exact cum a făcut Sibiu. Sibiu, dacă nu s-ar fi baricadat, dacă n-ar fi jucat acel defensiv-ofensiv fotbal, eu cred că ar fi putut face 2-0 și să stea mai liniștită. Acum Petrolul este favorită, de ce nu, să câștige această partidă, deoarece mai are un atac în flancul drept. Florin Borța încearcă pentru Irobiso, dar balonul nu-l ajunge pe atacantul Petrolului. E posesie pentru Sibiu. Baba Al-Hassan, minge săltată peste apărarea Petrolului, trebuie să iasă Vâlceanu acolo, extraordinară intervenția portarului de la Petrolul.
A ieșit din careu de 16, dacă punea mâna pe minge, era Hens, era și galben. Da, era fază nasoară. Cred că n-am avut galben până acum în meci. Da, niciun galben. Joc curat al celor două formații. Hai să ne uităm puțin pe statistică câte cornere au fost până acum. Eu am zis două cornere Petrolul și Flescorul zice două cornere Petrolul, zero cornere Sibiu. Deci am avut dreptate. Primul corner al Petrolul a fost primul corner din meci. Așadar, două cornere avem în meci, două goluri, două șuturi pe poartă, că bara nu se pune șut pe poartă, și zero galbene. Interesant statistică. Offside parcă n-am avut. Ați avut puțin mai devreme statistica prezentă pe ecran. Acum revenind la meci, este posesie pentru Hermannstadt în minutul 33. Atac în flancul stâng. Opruț. Opruț pentru Al-Hassan. Baba, Al-Hassan, combină cu Opruț. Mingea revine lui Al-Hassan. Al-Hassan intră în careu Petrolul lui Baba. Baba, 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 Al-Hassan, ce dribling reușește acolo, cade în careu și nu se dă, nu se dă nimic, încă o dată cade Al-Hassan, nici de data asta nu mi s-a părut penalti, meciul continuă, jocul continuă, atac pentru Hermannstadt, o centrare a lui Petrișor Petrescu, Dan Paraschiv însă nu ajunge la minge, chiar îl faultează aici pe Florin Borța, va fi lovitură liberă pentru Petrolul. Dacă nu, chiar se verifică VAR fazele de mai devreme când au căzut doi jucători de ai Sibiului prin careul lupilor. Așteptăm. Dar mie nu mi s-a părut faul la niciuna dintre intervenții. Trebuie să facă și ceva VAR-ul, că nu-ți plătiți degeaba oamenii din cabină de acolo. Să mai se uite și ei pe monitor, să verifice faze, chestii de-astea. E bine să stai pe scaun, să nu depui niciun fel de efort fizic și să arbitrezi. Mișto tehnologia asta, la ce nivel a ajuns. Până la urmă, o să ajungem să nu mai avem arbitru pe teren. Doar VAR-ul ăla să controleze totul și să auzim acolo în megafoanele stadioanelor cum strigă, oh, fault, fluieră frumos, chestii de genul ăsta. Peste vreo 10 ani, cine știe. De ce să plătim noi oamenii ăștia să mai stea și pe teren? Să obosească? Să mai pățească diferite accidente, cum a fost cel cu Ovidiu Hațegan, acel infarct. Din fericire, Ovidiu este bine acum și să sperăm că se va reface și va reveni pe gazon să facă spectacol. Momentan este arbitru VAR în România și la UEFA nu este VAR, adică nu este arbitru VAR, că VAR este acolo. Arbitrajul video există și în competițiile europene. Este pe bancă, e pe bancă, e rezervă până la urmă. E rezerva lui Ișvan Kovac pentru meciurile europene. Cine știe, poate se reface și Ovidiu Hațegan și îl vom putea urmări cu plăcere la campionatul mondial din această toamnă-iarnă. Pe 20 noiembrie începe campionatul mondial, nu mai începe pe 21 noiembrie, au mai decalat cu o zi în spate. Un nou atac al Petrolului, că trebuie să mai revenim și noi la meciul ăsta de la Mediaș, chiar dacă n-au mai fost faze în ultimele minute, totuși mai avem 10 minute din prima repriză și s-ar putea să mai avem un gol măcar. Se joacă destul de frumos în această după-amiază, parcă e un joc mai plăcut ochiului decât cel pe care l-am a avut la Ploiești, Chindia Sepsi. Acolo a fost mai puțin spectacol. Repunere de la margine pentru Petrolul, prelungire pe spate a lui Irobiso, însă balonul nu ajunge la Gicu Grozav. Se întoarce mai degrabă la Gabi Tamaș, care nici măcar n-a fugit în ofensivă, nici la această fază. Dacă n-ar fi marcat în proprie poartă Seto, în acest moment Petrolul era pe locul 2 și era un super rezultat. 1-0 în fața Sibiului. Dar probabil nici n-ar fi ieșit la joc cum a făcut-o de la primirea golului. Probabil ar fi așteptat adversarul. Cum se întâmplă și acum, Petrolul așteaptă adversarul, dar atacă, parcă atacă mai bine decât a făcut-o Sibiul când a avut 1-0. Însă Petrolul nu are avantaj în acest moment. Să o vedem cum se va comporta
atunci când va avea avantaj pe tabela. Momentan 1-1, când au mai rămas 10 minute cu tot cu prelungiri din prima repriză, este posesie pentru AFC Hermannstadt, minge la Butean, preluare frumoasă al lui Butean, e liber aici Petrișor Petrescu în dreapta. Centrare cu piciorul stâng al lui Petrișor Petrescu, tare centrarea, mult prea tare. A încercat să recentreze cu capul Oroian, însă nu i-a ieșit și balonul a fugit de pe suprafață de joc, s-a dus în afara terenului și avem repunere din 6 metri pentru Petrolul. Gabi Tamaș zici că s-a făcut portar, stă aproape lipit de Vâlceanu, pentru că schema Petrolului repune Vâlceanu foarte scurt pentru Gabi Tamaș, niciun metru nu s-a mișcat balonul. Acum începe să meargă mingea pe teren, a prins piciorușe și are posesie Petrolul în flancul stâng, dar se debarasează de posesie Huja Marian la spre nemulțumirea lui Nae Constantin. Da, nici n-am văzut cine e arbitru, nu mai m-am uitat cine e arbitru al acestei partide. Degajează acum Muțiu, după ce era presat puțin de atacantul Petrolului. Ia să vedem noi cine este centralul. Găman. Slăbuț. Pentru o partidă atât de interesantă. Petrolul n-a pierdut în 7 etape și Sibiu n-a pierdut în 9 etape. Eu zic că merita mai mult meciul ăsta, da. Găman e bun și el decât Marian Barbu sau alții care au mai gafat în ultimele etape de arbitraj. E ok, Găman din București. Posesie pentru Sibiu. Minge la Stoica. Stoica pasă în stânga la Opruț, îi lasă lui Al-Hasan, încă o dată Oroian, Baba Al-Hasan întoarce și Stoica la fel, pe aceeași direcție, același sens, întoarce, așa, pam, pam, până la portar. Muțiu a degajat balonul, însă nu a făcut bine acest lucru, deoarece Petrolul recuperează la mijlocul terenului și acum este un fault. Măcar atât să facă și duelul ăsta japonez 100%. Takayuki Seto este faultat de Minamino. Japonezii la atac. Da, lovitura liberă a fost pentru Petrolul Ploiești de la centrul terenului. Acum mingea se întoarce în defensiva lupilor la stâlpul Gabi Tamaș. Cam așa e Gabi Tamaș pentru apărarea Petrolului, un stâlp. E, uite că Petrolul a primit un gol, e la 8 goluri primite, 10 goluri marcate. E ok, gol averajul plus 2. Având în vedere că a câștigat meciuri mai multe decât a pierdut, da, a pierdut cu 2-0, deci la acela cu UTA și cu 1-0 cu Voluntar, deci are un minus 3 de acolo și ei au câștigat numai la diferență de un gol. Probabil așa se explică că au doar plus 2 gol averaj. Egal cu Sepsie, egal cu CS Mioveni. A avut șanse Petrol să câștige și la diferență mai mare. A avut 2-0 cu Chindia, însă acea eliminare a lui Ivanovski era să-i coste scump pe petroliști, s-a făcut 2-2, însă golul magnific al lui Irobiso, care abia intrase pe teren, a adus-o pe Petrol din nou în avantaj, făcând 3-2 în acea partidă, după care a avut 2-0 cu Botoșani și în ultima secundă, aș putea zice, în ultimul minut, Botoșaniu a marcat golul de onoare, 2-1 s-a terminat. Deci Petrolul n-a reușit să câștige la mai mult de un gol până acum, dar niciodată nu e târziu. Meciul ăsta cu Sibiu nu cred că va fi câștigat de Petrolul la mai mult de un gol, dacă va reuși să-l câștige Petrolul, deoarece Sibiu este echipă neînvinsă. După care urmează un meci greu acasă cu Faru Constanța, echipa de pe locul 2, echipa cu care Petrolul se bate pentru locul 2 în aceste momente. După aceea începe nebunia. În deplasare cu CFR, acasă cu FCSB, în deplasare la Craiova, aproape imposibil să bați una din echipele astea cu 2-0 sau la diferență de 2 goluri să câștigi. Da, s-au mai văzut minuni în fotbal.
până la urmă, cu suporteri în spate, ar putea pierde FCSB cu un 2-0 cu Petrolul. Mai ales că FCSB este implicată și în conference și acea partidă îi va regăsi pe bucureșteni înaintea meciului cu West Ham, înaintea returului cu West Ham de la București. Deci va fi un moment greu pentru FCSB, care se va concentra probabil mai mult pe meciul cu West Ham decât pe meciul cu Petrolul și poate câștiga Petrolul astfel. Da, mai e până atunci. O lună mai avem până la meciul cu FCSB de astăzi. Se va juca într-o zi de duminică. Atacă Petrolul acum. O pasă cantare pentru Vale Țicu în flancul stâng. Până la urmă ajunge capitanul Petrolului să centreze. Mingea rămâne în careul Sibiului. Este evacuat balonul? Nu, nu este evacuat. Am crezut că au reușit să scape de pericol cei de la Hermannstadt. Încă o dată centrează Țicu, blochează Stoica, Babal Hasan era s-o comită, Butean, greșește și recuperează Țicu, Petrolul presează, Petrolul are mingea acum și chiar o are în partea ofensivă, acolo, la marginea careu de 16 al Sibiului, se afla Irobiso, o centrare a lui Vale Țicu este însă reținută de portarul Muțiu. Și cam asta cred că a fost prima repriză. Mai avem vreo 2 minute plus 1-2 minute prelungiri. Nu cred că se mai poate ceva întâmpla în această primă parte. 2 goluri, bine pentru Liga 1. 2 goluri am avut și la meciul Chindiei cu Sepsi în prima repriză. Și vom vedea câte vom avea în repriza secundă aici. Probabil tot așa 1-2 goluri. De prin minutul 60 încolo, cred că vor fi echipele identice, adică se vor apăra amândouă și vor tinde spre un rezultat echitabil de 1-1 sau 2-2 sau 3-3, ce va fi atunci, depinde. Ce vom avea în minutul 60, aia vom avea și în minutul 90. Nu pot garanta, dar cam asta aș vedea în viitorul apropiat. Minutul 45, așteptăm prelungirile dacă vor exista. N-au fost momente de întrerupere, am avut un joc cursiv în stil englezesc, dar n-am avut multe goluri în stil englezesc. Totuși, 2 goluri e destul de bine pentru o primă repriză în România, dar să nu uităm cum au fost golurile, adică autogol, primul și al doilea după un corner, așa. Da, gol frumos al doilea, dar n-a fost bine marcat acolo Irobiso. Altfel nu putea relua atât de frumos spre poarta lui Muțiu. Da, nu mai contează ce a fost, a fost. Ce va fi, vom vedea. Atacă AFC Hermannstadt cu balon la Babal Hasan, blocat fiind el de către Dumitriu. Și acum Petrolul are șansa declanșării contraatacului. Aleargă Jair Tavares după minge. Nu prea ajunge. Și avem un minut. Un minut prelungire. Și se va scurge în următoarele secunde. Vulceanu până la Mark Myers. Încă o dată Vulcean, ar fi bine să degajeze ca să nu punem în pericol poarta. Se întâmplă acest lucru, degajează Vulceanu, balonul iese în afara terenului, ar fi fost pentru Dumitriu această minge, însă Opruț repune repede de la margine pentru Sibiu, care se pare că ea are ultima fază a acestei prime reprize. Atac în stânga. Ultima fază, ar trebui să vină un șut ca să se termine prima repriză. Vine o degajare al lui Vulceanu și cam asta a fost prima repriză. 1-1 așadar, după primele 45 de minute la Mediaș. Un joc bun, practicat de cele două formații. Aș putea spune că a jucat mai bine Petrolul Ploiești, însă acel autogol al lui Seto Takauchi i-a trimis pe Petrolul în atac, i-a trimis pe Petrolul să caute egalarea și cam asta a fost istoria primei reprize. O să ne întoarcem în aproximativ un sfert de oră cu comentariul celei de-a doua reprize, să sperăm că vom avea gol sau goluri și în partea secundă. Da, vom vedea ce se va mai întâmpla, probabil vor fi și schimbări, ce Botaru va intra în locul lui Seto, că eu sunt nou antrenor al Petrolului. V-am spus, o schimbare în avans, vedem dacă se va efectua această înlocuire. Revenim într-un sfert de oră cu a doua repriză de la Mediaș, Hermannstadt, Petrolul 1-1, pauză.
Așteptăm startul reprizei, secunde dintre AFC Hermannstadt și Petrolul Ploiești după primele 45 de minute. Două goluri marcate de Petrolul, 1 în proprie poartă, 1 în poarta adversarului. 1-1 așadar pe tabelă și așteptăm și ceva schimbări după această primă parte. Arbitru Găman s-a descurcat, să zicem, a ținut în frâu meciul și spiritele, nu a fost niciun cartonaș galben. Și nici momente controversate, poate acea fază de final a Sibiului, dar nu s-a putut vorbi de penalti. Revin pe teren și jucătorii cu Vali Țicu în prim planul Petrolului, capitanul până la urmă. Avem schimbări la Sibiu în prima fază, da? Iese de pe teren Oroian cu numărul 51 și în locul său intră, imediat vă spun, intră Dragoș Iancu. Dragoș Iancu, numărul 11, număr cu ghinion, pentru că dacă au ieșit Seto, a fost ghinion pentru Petrolul. Bun, deci Iancu intră pe teren în locul lui Oroian. Și atât? Asta e singura schimbare, sunt uluit. Nae Constantin n-a văzut nimic, oare? În prima repriză, măcar te uitai, deschideai flescorul, Nae. Vedeai acolo gol Takayuki la golul Sibiului. Măcar dacă l-ar trimite acolo, la fin, să joace alături de Minamino. Da, Budescu ar trebui să ia locul lui Seto, adică Jair Silva e mijlocaș ofensiv, dar el nu e mijlocaș ofensiv de meserie, el e mijlocaș sau chiar mijlocaș la închidere. Deci Jair în locul lui Seto și în locul lui Jair să fie Budescu când se va reface. Jucătorul care a fost junior al Petrolului, Petrolul l-a lansat în fotbalul mare pe Constantin Budescu și de vreo două luni a semnat cu Petrolul, însă este accidentat și momentan nu poate evolua pentru trupa lui Nae Constantin. Se pare că nu avem nicio înlocuire la Petrolul, astfel încât trupa lui Nae Constantin în continuare împoartă cu Octavian Vâlceanu, linia apărare cu Marian Huja, Gabi Tamaș și Bar Myers, mediana cu Vali Țicu, Takayuki Seto, Dumitriu și Borța Florin, iar în atac sunt Jair Tavares, Gicu Grozav și Cristian Irobiso, care a și marcat. În cealaltă parte, Sibiu împoartă cu Muțiu, linia apărare cu Butean, Bejan, Stoica și Opruț, mediana cu Minamino, Biceanu, Petrișor Petrescu, Baba Al-Hasan și Iancu, iar în atac este Daniel Paraschiv. Un fault acum, asupra lui Jair Tavares, va fi lovitura liberă pentru Petrolul Ploiești din flancul stâng la o distanță de peste 30 de metri de parta lui Muțiu. Valentin Țicu lângă baron, el va executa. Poate fi o fază care, de ce nu, să pună în pericol buturile lui Muțiu. Vom afla minutul 47, cum ar fi ca Petrolul să dea gol așa de repede în repriza a doua. Vine centrarea lui Valentin Țicu. Până la urmă reține cu mari emoții Muțiu. Cât de aproape. Cristian Irobiso. Cum ar fi fost să înscrie abia ce a început repriza a doua, abia ce a atins și el mingea pentru a doua repriză și era să o trimită în poarta Sibiului pentru a doua oară în această partidă. Da, rămâne 1-1. Cu Sibiu în posesie acum, Opruț pe partea stângă primește de la Stoica, Biceanu, nu, Baba Al-Hasan, pentru Dan Paraschiv, Opruț, preluare pe piept, da. A crezut că poarta s-a mutat, nu mai e pe verticală, e pe orizontală, a zis, băi, e pe lateral, s-a mutat poarta, dau și un gol cu Buricu cum a dat Gicu Grozav etapa trecută, nu i-a mers. Nu i-a mers fundașului stânga Opruț, trimite mingea în afara terenului. A fost repunere de la margine din dreapta pentru Petrolul Ploiești. Recuperează însă Sibiu prin Baba Al-Hasan acum la centrul terenului. Baba Al-Hasan a încercat o pasă interesantă, însă a pierdut. Și acum atacă Petrolul prin Florin Borța pentru Cristian Irobiso. Irobiso în careul Sibiului. Irobiso, centrare impecabilă, dar nu se afla nimeni în gura porții pentru a trimite balonul în plasă. Până la urmă Jair Tavares ajunge la această minge. Tavares în spate până la Valentin Țicu. Continuă atacul Petrolului. Seto Takayuki. Din nou Vali Țicu în stânga.
Și s-a mai potolit acest atac foarte periculos pe care l-a avut Petrolul, cât de bun i-a robis o deschidere impecabilă acolo spre stânga, centrale din dreapta, extraordinară. Era să dea iarăși gol și pasă de gol, ca etapa trecută până la urmă. A dat gol și a dat pasă de gol pentru Gicu Grozav. Bun jocul, bun jocul lui Iro Biso. Sunt ceva zvonuri că Levski Sofia din Bulgaria nu prea mai are momente extraordinare. Cum a crezut Sori Diara că se duce la acea echipă, joacă în Conference League, ajunge în grupe, câștigă Conference League. Ce ar fi crezut el? Nu știu ce a crezut fostul golgheter al Petrolului când s-a dus la Levski Sofia. Însă sunt probleme mari acolo în Bulgaria și se tot zvonește că ar putea reveni la Petrolul Diara. Eu cred că ar fi bun să revină și să fie după aceea vândut de Petrolul. Sau cine știe, Petrolul să-i regăsească forma extraordinară a lui Diara, care ar putea veni liber de contract, ar vrea să își rezilieze contractul cu formația din Bulgaria, altfel nici nu poate semna cu Petrolul, deoarece acum se mai pot transfera doar jucători liberi de contract. Și la iarnă, un jucător al Petrolului de atac, unul din ei, Robiso, Ivanovski sau Diara, să fie trimis la o echipă mai puternică, astfel încât Petrolul să câștige ceva de pe urma lor. Vom vedea ce se va întâmpla. La Sibiu nu se aude nimic, că ar putea veni o minune să le aducă ceva bănuți, dar salariile, din câte se știe, au fost achitate, nu mai sunt datorii la nicio formație, doar niște datorii pentru prime, nu mai sunt datorii la salarii. Primele de victorii și de rezultate mari, nici la Sibiu, nici la Petrolul n-au fost achitate până acum, dar se mai așteaptă, până la urmă. Se așteaptă un investitor la Ploiești. Momentan sunt doar câteva interese mici, dar dacă s-ar aduna forțele, s-ar putea transforma mai multe interese mici într-un interes major pentru ca Petrolul să fie o formație ca pe timpuri să se bată la campionat, să ajungă în cupele europene, să reprezinte România în Champions League, cum a fost în anii 60 când o bătea pe Liverpool. Însă revenim la realitate în anii 2022. În anii 22, aș putea zice acum, și am ajuns cu picioare pe pământ la Mediaș, unde se joacă AFC Hermannstadt Petrolul Ploiești în etapa 10-a a Superligii României. Atacă Sibiul în flancul stâng, atacuri în valuri, aici noul intrat, este vorba de Iancu, a încercat o pasă spre dreapta la Dan Paraschiv, însă nu ajunge balonul la atacantul Sibiului și este repunere din tușa stângă pentru Petrolul Ploiești. Atac bun al Petrolului cu o preluare extraordinară a lui Gicu Grozav. Grozav poate face minuni la faza asta, încearcă o trecere, centrare la a doua bară, nu se afla însă nimeni acolo și reușește oprut să respingă balonul în afara terenului. Este revunere de la margine din dreapta pentru Petrolul. O fază interesantă de atac a lupilor. Barmaiers. Tamaș acum combină cu Huja Marian, mingea ajunge la capitanul Țicu, pe partea stângă, bineînțeles. Posesia Petrolului este undeva la mijlocul terenului, Gavi Tamaș acum, în zona semicercului. Pasează cu Huja Marian, nu prea are soluții Huja, trebuie să joace tiki-taka aici, în defensivă Petrolul. Pressing destul de sus, făcut de CBN. Și o diagonală acum eșuată, atacul se termină pentru Petrolul și posesia revine Sibiului. Repunere din tușa stângă pentru ei, a repus Opruț. Întoarce Minnesota. Stoica până la Opruț. Opruț, verticalizare pentru Dan Paraschiv. Recuperează Petrolul însă. O degajare a lui Myers. Nici Stoica nu e atât de dornic de construcție cu balonul jos. Încearcă ceva aerian, însă nu i-a ieșit și până la urmă pun mingea la sol. Sibienii.
La centrul terenului se desfășoară această posesie a Hermannstadelui, balon spre flancul stâng, acolo unde este vizat Opruț. Opruț pentru Baba Al-Hasan, Minnesota fault. Nu? Nu se dă foul la această fază. Arbitrează în stil englezesc arbitrul central Găman. Nu dă fault așa la orice cădere, la orice simulare. Acum, cred că a fost hands acolo, nu? Nu a fost hands. A fost o minge aeriană câștigată de Sibiu. Da? Faultat Iancu, faultul lui Florin Borța. Da, mai degrabă Iancu intră în Florin Borța. Asta a fost o fază de genul FCSB West Ham United. Hands. Nu? Nu e hands aici? Wow, a fost aproape clar. Hands, nu mai contează. Poate fi contraatac cu petrolul lui. Nu ajunge la minge, însă aici Borța așa alunecat, Irobiso în momentul pasei. Dar nu cred că a fost faultat. Vom afla ce a văzut Găman. Găman umblă la buzunar. Aici l-a călcat. L-a luat din spate. Ăsta e faul de galben, da? Are dreptate Găman, vede bine. Minnesota. Vede cartonașul galben. Primul avertisment așadar din această partidă. A fost faultat acolo Irobiso Cristian. S-au mai adunat suporteri pentru petrolul. Cred că sunt vreo 200 în tribunele stadionului de la Mediaș. Probabil au mai intrat și ei de la pauză încolo. Că e greu. Când joci în deplasare e grea intrarea pentru suporteri. Pe stadioanele astea mici. Ivanovski s-ar putea să intre și el pe teren. Cred că va ieși Gicu Grozav, n-a avut un joc extraordinar astăzi. N-ar trebui să fie schimbat Irobiso, care joacă bine. Joacă bine și ar putea aduce victoria petrolului. Ar putea forța Nae Constantin cu două vârfuri autentice. Cu Irobiso și Ivanovski, dar la cum îl știu eu, cred că îl scoate pe Irobiso și îl bagă pe Ivanovski. Nu va risca cu două vârfuri. Eu, sincer, l-aș scoate pe Grozav să-l bag pe Ivanovski, dacă chiar vreau să-l bag pe Ivanovski, dar eu nu prea vreau să-l bag pe Ivanovski. Mai mult așa, pentru a ține de minge, pentru a se lupta acolo. Iese de pe teren în acest moment nimeni altul decât Gicu Grozav. Și în locul său intră Mirko Ivanovski. Iată că l-am vrăjit pe Nae Constantin, am intrat în mintea lui și l-am schimbat pe Gicu Grozav de aici. Vedeți ce înseamnă? Eu și Becali fac de-astea. Intră Ivanovski în locul lui Gicu Grozav. Bună schimbare. Petrolul joacă cu două vârfuri și acum ar trebui să avem fotbal în ultima jumătate de oră, chiar 40 de minute cu tocul prelungit din acest moment. Recuperează însă Sibiul. Să nu fi fost o schimbare de genul schimb și iau gol imediat după aia. Al-Hasan, pasă bună pentru Iancu, în flancul stâng Iancu, stopează atacul, pasă pentru Opruț, Opruț centrează, minge respinsă de Gabi Tamaș, cred. Continuă atacul Sibiului, însă atât a fost pentru atacul Sibiului, a recuperat petrolul și va beneficia de o repunere de la margine acum din flancul stâng. Nu este un joc convingător, cel practicat de trupa lui Marius Măldărășanu, dar cu jocul ăsta au câștigat ei partide, au făcut egaluri și n-au pierdut deloc în acest campionat. Chiar ar fi o performanță, petrolul după ce a bătut-o pe Rapid București, s-o bate și pe Hermannstadt, echipele care nu prea au pierdut în acest campionat. Două înfrângeri Rapid, dar multe victorii, dacă ar fi să calculez. 7 victorii, nu? Da, 21 de puncte are Rapidul, 7 victorii și 2 înfrângeri în 9 etape. Înfrângere cu petrolul și cu campioana CFR. Adică cu fosta campioană și cu viitoarea campioană. Glumind puțin. Da, cine știe. Fault la Valițicu. Lovitura liberă va fi pentru petrolul. Așteptam și la un galben aici, la cum se uita Găman la Butean.
Da, e arbitru, un fel de Michael Oliver, scoate un galben la 50 de minute. Maxim două galbene pe meci. Așa ar vrea Zgăman. Câteodată nu e bine, că sunt unele faze în care chiar e neapărat nevoie de un galben sau un roșu, dar altădată e bine. Depinde din ce perspectivă privești a cărei echipe. Revenim la Mediaș, unde Petrolul are atacul în flancul drept. Florin Borța a încercat o centrare, nu i-a ieșit și posesia este a Sibiului, care tremură. La cum pasează, jucătorii lui Măldărășanu tremură în aceste momente. A avut meciul în mână după ce li s-a oferit pe tavă un gol, dar n-au știut să controleze partida și nici acum nu o controlează. Degeaba joacă acasă. Eu cred că dacă lucrurile ar fi stat invers, Petrolul cu siguranță ar fi știut să gestioneze acel gol primit pe tavă. Acum da, depinde ce se va mai întâmpla, dar rămân la opinia din prima repriză. Mai mult de 3 goluri nu vom avea în această după-amiază. Poate mă contrazice Superliga României și jocul celor două formații, dar cam greu. Minutul 60 în care am intrat, 30 de minute mai avem din această partidă, o jumătate de oră, plus 3-4 de prelungiri în cazul în care nu vor exista momente nefericite. Petrolul a încercat acum un atac pe partea dreaptă, însă pasa nu i-a ieșit lui Dumitriu și posesia este recuperată de AFC Hermannstadt. Întoarce Minnesota. Opruț, acum în flancul stâng, Opruț, cred că va pasa tot pe stânga, nu? Întoarce până la Minnesota. Stoica a combinat cu Babal Hasan, pasă la Iancu, lasă legea avantajului arbitrul, jocul continuă cu posesie pentru Sibiu, schimbă partea frumos al Hasan pe dreapta la Petrișor Petrescu. Petrescu nu a reușit aici, cine știe ce, și balon ajunge la portarul Muțiu. Dacă era un arbitru mai aspru, întorcea faza și dădea lovitură liberă pentru Sibiu, având în vedere că Sibiu nu mai are atacul acela periculos. Opruț în partea stângă. Cam atât și cu acest atac al Sibiului. Petrolul recuperează foarte bine acum prin Seto. Pentru câteva momente a recuperat și Seto. Se dau lupte grele la mijlocul terenului. Nu este un joc deloc clar. În aceste momente parcă meciul se duce așa liniștit spre un egal. Cred că de asta l-a și băgat n-ai Constantin pe Ivanovski să se bată acolo pentru minge. S-ar putea să vorbim de primul corner al partidei pentru AFC Hermannstadt. Da, e lovitură de colț din flancul stâng. Corner așadar pentru Sibiu. Să sperăm că nu va fi ceva pericol la poarta Petrolului din perspectiva prahovenilor. Din cealaltă parte, putem spune că prima fază de genul ăsta poate aduce și primul gol al Sibiului din acest campionat după lovitură de colț. Vom vedea dacă va fi așa. Se bate cornerul la a doua bară, slab. Respinge apărarea Petrolului și poate fi chiar contraatac. Frumoasă preluare. Și se așează atacul pentru Petrol, liber flancul drept. Dar, cum am și spus mai devreme, așează acest atac Petrolul, nu se grăbește. Myers, Dumitriu acum, a intrat cu mingea în careul advers, însă este recuperarea lui Stoica. O diagonală, au încercat Sibienii spre flancul stâng, nu le-a ieșit însă, a fost tentativa lui Biceanu. Și acum Gabi Tamaș la minge. Pasă în stânga, până la Huja Marian.
Continuă posesia petrolului, mingea se află la centrul terenului. Atacul arată mai bine acum pentru Lupi. Valentin Țicu are șansa unei centrări din flancul stâng. Bună centrarea lui Țicu. A ieșit și Muțiu acolo, dar n-a ieșit. Cine știe cât de bine. N-a ieșit foarte bine Muțiu. N-a ieșit cine știe cum. Dar a ieșit. A ieșit și a ieșit ok. Pentru că Sibiu beneficiază de repunere de la margine. Greșește pasa acum Butean. Petrolul are șansa contraatacului, însă prin planul balonului îl are Butean. Trimite mingea în out. Trimite mingea în out după pressing-ul făcut de Irobiso. Repunere de la margine din flancul stâng. Valentin Țicu va repune. Se verifică ceva. Da, este VAR. Avem o verificare? Nu, nu avem nicio verificare. Avem schimbare. Mișto. Iese de pe teren jucătorul cu numărul 44, cred, Lucian Dumitriu. Imediat voi avea și confirmarea pentru a vă transmite, da? Lucian Dumitriu iese și intră Eugen Cebotaru. Trebuia să iasă Seto, după părerea mea, și să intre Cebotaru, dar de data asta nu l-am ghicit pe Nae Constantin. Iese Dumitriu. Poate a acuzat ceva probleme, cine știe. Cebotaru așadar. Repunere de la margine pentru petrolul din stânga. Poate veni acum centrarea lui Țicu. Blochează. Sibiu se apără cu toată echipa la această fază. Ăsta nu e un lucru bun, deoarece poate ieși și pe contraatac. Așteptăm, deoarece avem schimbare și la Herman Stab. Iese capitanul Petrușor Petrescu. Iete că n-a fost Stoica capitan. Intră Balaure. Mișto Balaure. Om periculos. Cel puțin după nume. A avut o singură fază. O singură fază a avut Petrișor Petrescu în partida asta. Sunt curios ce va avea Balaure. E atacant. După numărul pe care îl poartă. Da. Uneori am văzut numărul 7 pe la fundaș, stânga-dreapta. Deci, orice se poate. Vom vedea cum va fi așezat în teren. Până atunci, repunere de la marge pentru petrolul. Arată bine acest atac. Vine un șut slab. Deoarece prinde Muțiu. A fost pe portar șutul. A fost un șut periculos. Cred că Irobiso a încercat poarta. Era și distanță, vreo 20 de metri, cam greu. Unghiul era și el, o problemă, nu mai contează. Takayuki recuperează la mijlocul terenului. Cred că Dasa îl ține în teren Nae Constantin, că e bun pe recuperări. Dar e bun și pe goluri. Dar nu în poarta care trebuie. Uite, acum chiar poate să dea tot în poarta aia din dreapta. Dacă i-a plăcut lui de poarta din dreapta, poate să mai înscrie. E poarta bună acum. Practic Sibiu n-a marcat în partida asta. Ar fi prima partidă în care AFC Herman Stad nu înscrie. Minutul 68 în care intrăm. Gabi Tamaiaș cu un nou blocaj incredibil. Blocaj chiar la noul intrat Balaure. Da? Joacă Balaure aici, în stânga. Deci Iancu se duce pe partea dreaptă. Va repune Opruț de la margine. Repunere scurtă până la Minnesota. Nu, până la Al-Hassan a fost repunerea. Acum Stoica, pasă în dreapta pentru Bejan. Continuă posesia Sibiului. Încă o dată Stoica.
Opruț primește în stânga, combină cu Babal Hasan. A blocat excelent Marian Huja și posesia este a Petrolului. Seto așează mingea pentru Huja, bună pasă. Cebotaru. Fault al lui Minnesota, care are cartonaș galben. Dar n-a fost fault de galben. A fost fault la Ivanovski, nu la Cebotaru, cum am zis eu inițial. Ia la peste picioare, ușor. Ia la mingea, la deposedat. Dacă nu-l deposeda, nu dădea lovitură liberă arbitru, lăsa alege avantajului. Lovitura liberă a fost pentru Petrol. Periculoasă fază pentru poarta lui Muțiu. A ieșit portarul Sibiului. A avut noroc, nu s-a aflat nimeni acolo în gura porții. Petrolul în continuare așează atacul. Echipa mai bună, pe statistică, clar. Și la posesie, și la șuturi, și la cornere, și la lovituri liberă, la tot. La cartonașe galbene, clar că stă mai bine Sibiu. Minnesota o pasă acum pentru Baba Al-Hasan. Același lob, aceeași încercare de trecere a lui Al-Hasan nu i-a ieșit de data asta. N-a mai trecut ca tankul prin apărarea Petrolului, cum s-a petrecut la acea fază de prin minutul 15, când avea șansă mare, minutul 13, pardon, când avea șansă mare Sibiu să facă 2-0. Cred că aia a fost șansa lor să câștige meciul ăsta. Însă acum atacă. Bune schimbări făcute de Marius Măldărășanu. Parcă a trezit-o pe Sibiu, aceste schimbări. Biceanu. A pasat pentru Minnesota. Schimbare de parte. Opruț acum în stânga. Opruț, de lângă doi adversari, reușește pasa până la urmă pentru Balaure. Și continuă Opruț, continuă atacul Sibiului. Pasează scurt și tot așa cu schimbări de părți. E jocul obișnuit al Hermașadului. Centrare din flancul drept, bună așezarea lui Dan Paraschiv. Vine un șut, însă pe lângă poarta lui Vâlceanu, șutul lui Baba Al-Hasan. Bună așezarea lui Dan Paraschiv. Repunere din 6 metri pentru Petrolul. Mai avem 20 de minute din această partidă cu tot cu prelungiri. Șansele din ce în ce mai mici să avem multe goluri în această partidă. Am avut două în prima repriză. Mai mult de unul nu mai avem până la finalul meciului. Pentru că cine va marca după aceea se va apăra. Asta e clar. Dacă va marca cineva, bineînțeles. Atacă Petrol acum. Jair pasă pentru Florin Borța în dreapta. Borța n-a mai intrat de ceva timp. Pașov i-a furat postul Borța, deoarece a jucat bine. Probabil vor juca în cupă oamenii care tot stau pe bancă. Mario Bratu, Pașov, Verisar și mulți alții. Cupa nu contează foarte mult, dar și aia contează când te gândești că cine câștigă cupa merge direct în Conference League. Adică, de ce să dai cu piciorul la o asemenea șansă? De ce să te lupți? Să prinzi locul 2, locul 3 sau barajul? Adică barajul, nu, locul 2, da, locul 2 sau locul 3 sau locul 1 din play-out. Că locul 3 din play-off cu locul 1 din play-out joacă baraj.
Deci o să te lupți pentru locurile astea când poți să câștigi pur și simplu cupa și ai ajuns direct în Europa. Nu trebuie să mai lupți 30 ceva de meciuri, trebuie să lupți doar 4-5 meciuri să câștigi cupa României. Mult mai simplu. Mai ales că Petrol a demonstrat că poate câștiga cu orice adversar și poate să se apere cu oricine. Atacă Sibiul însă acum. Fază periculoasă la poarta lui Vâlceanu. Baba Al-Hasan scoate pentru un șut modest. Modest pe centrul porții. Șutul lui Dan Paraschiv. Reține fără prea mari emoții Vâlceanu și posesia este a Petrolului. Hermannstadt a fost foarte aproape. Acum vreo 3 ani, în 2019. Să ia cupa, a jucat finală cu Craiova. Au câștigat oltenii 1-0. A fost parcă anul acela în care Hermannstadt din Liga a doua era să câștige cupa. Da, 2019. În 2020, în 2020 au jucat în Liga 1, în 2021 au retrogradat, au jucat în Liga 2, în 2022 au revenit în Liga 1. Da, în 2019. În 2019 echipa de Liga 2 putea ajunge în Europa. Și atunci nu exista Conference League, atunci era direct Europa League. Cine câștiga cupa ajungea în Europa League. 4-2 au câștigat CBN-ii atunci cu FCSB din Liga 1. O echipă de Liga 2 a bătut-o zdravăn pe o echipă de Liga 1. Nu mai este aceea Sibiu însă. Parcă e echipa aia care nu prea își mai dorește performanțe mari. Își dorește doar să se mențină la un nivel înalt. Dar fără performanță, adică n-am văzut-o pe Sibiu că ar vorbi de intrarea în play-off, de câștigarea campionatului, de câștigarea unei cupe. Mai degrabă Petrolul, echipa de tradiție, își dorește acest lucru decât Sibiu, da? Și Sibiu, dacă îi se oferă șansa să ajungă în play-off, nu va refuza, bineînțeles. Până acum, fără înfrângere, peste 700 de minute, facem repede un calcul. 10 partide, 10 ori 90, 900, 900 de minute, Hermannstadt n-a pierdut. Incredibil, 900 de minute în care să nu pierzi. Și atac periculos acum pentru Sibiu. Scoate în corner, extraordinarul Gabi Tamaș. Cred că el a intervenit, era și Huja acolo. Nu cred că a fost offside. Cam pe linie. Și e blocajul excelent al lui... Tamaș. Da. Gabi Tamaș a intervenit. Trimite mingea în corner. Al doilea corner și pentru Sibiu. Și galben? Galben pentru ce? Pentru Al-Hasan. De ce i-o fi dat galben? Nu știu. Pentru proteste? Pentru ceva? Lovitură de colț. Lovitură de colț pentru AFC Hermannstadt. S-a verificat VAR ceva, probabil. Acum abia se bate cornerul la prima bară, respinge cu ușurință apărarea Petrolului. Vine un șut după aceea, de la 30 de metri, peste poarta lui Vâlceanu. Șutul lui Opruț. Încă un sfert de oră din timpul regulamentar. Plus ceva prelungiri, bineînțeles. Am avut azi la Chindia cu Sepsi 11-12 minute prelungiri. Ceva wow. Ca în Spania, când Atletico Madrid dă gol prin minutul 101-102. Adică 90 plus 11, 90 plus 12, ca să vorbim pe românește. Sibiu are posesia, în ultimele 5 minute a jucat mai bine Sibiu. Au momente și momente, probabil Petrolul... De prin minutul 82 încolo iar iese la atac și așa o ține turată faza până la finalul meciului. Dar nu știu dacă mai are turație echipa lui Nae Constantin. Cred că se mulțumește cu acest egal. Egal care teoretic și practic până la urmă o menține pe locul 3 în Superliga și dacă Faro va pierde mâine o trimite pe Petrolul chiar pe locul 2. Acest egal. Da, greu să piardă Farul cu FC Argeș mâine, dar orice se poate întâmpla.
Atac periculos pentru Hermannstadt. Atacuri aspre la mijlocul terenului, făcute de jucătorii Petrolului. Până la urmă s-a ridicat jucătorul faultat de la Hermannstadt. Posesia însă rămâne a lor. Vine un șut de la distanță, fără orizont, ale Minnesota. Va fi repunere din 6 metri pentru Petrolul. A încercat și el, până la urmă. N-avea ce să piardă. Oricum, mai bine să dai șut ca japonez, e bine să dai șut spre poartă. Uite că și, nu, cream că iese de pe teren. Iese de pe teren Dan Paraschiv, n-a făcut nimic în această partidă. În locul său intră Buhăceanu. Cred că n-a fost până acum titular la Hermannstadt, având în vedere că Dan Paraschiv a fost mai mereu titular de când a venit de la CFR liber de contract. A acuzat ceva probleme Tamaș, dar l-au repus pe picioare repede medicii. Își va reveni. Repunere din colțul careului mic pentru Petrolul. Am intrat în minutul 80. Posesie Sibiu, repunere de la margine din stânga. Doar dacă n-a fost cumva fault. Un jucător de al Petrolului este întins pe gazon. Pauză bună de hidratare. Ivanovski, beți cum îl știm, glumesc și eu acum, se duce să bea niște apă la margine. Da, e puțin întrerupt jocul. Cred că e primul moment de întrerupere din această repriză. Nici n-am avea de ce să avem mai mult de 3 minute prelungiri până acum. Poate din cauza acestei întreruperi ceva schimbări. Oh, dar e accidentare cam tare. Cine este acolo? Borța. Florin Borța, cred că este omul accidentat. Ar putea intra Pașov în locul lui Borța. Da, nu cred că va mai putea continua. Nici n-are rost să mai continue. Adică să-l forțăm pe Borța în această... în această după-amiază, în acest final de meci, mai sunt 10-15 minute. Ar trebui să intre Pașov și Borța să se facă bine până la meciul cu Farul de săptămâna viitoare. E ultimul meci al Petrolului înainte de întreruperea campionatului. Se vor juca meciuri ale naționalei după meciul cu Farul de săptămâna viitoare. 2 săptămâni este întrerupt campionatul, după care revine Petrolul cu meciuri foarte grele, CFR în deplasare, FCSB acasă, deplasare la Craiova. După aia iar se întrerupe campionatul pentru că vine mondialul peste noi. Schimbare la Petrolul, bineînțeles că intră pe teren Georgi Pașov în locul accidentatului Florin Borța. În minutul 82 se efectuează această schimbare. Mai avem însă una la Petrolul. Părăsește gazonul și Cristian Irobiso, marcatorul golului, și intră Simon Măzărache. Petrolul rămâne doar cu Ivanovski în atac. E clar, Petrolul se va apăra pe acest final sau va, nu neapărat să se apere, va ține de minge, ca să zicem mai frumos. Și le convine acest rezultat și lupilor. Măzărache este mijlocaș ofensiv. Irobiso era clar vârf autentic, mai ceva decât Ivanovski. Ivanovski și el un fel de mijlocaș. 5-5 joacă Petrolul acum. Mai ales că a ieșit și Borța, care era mult mai ofensiv decât Pașov. Avem Țicu, Huja, Tamaș, Myers și Pașov în apărare. Mediana cu Măzărache, Seto, Jair, Cebotaru și Măzărache. Am zis de Măzărache. Și Ivanovski. 5-5. Cam ăsta ar fi sistemul acum. Sau 5-4-1. Mai degrabă ăsta, 5-4-1. Și am avut și o ocazie a Sibiului, un șut de la peste 20 de metri. A fost un șut încercat chiar de noul intrat, Buhăceanu, fostul jucător al UTEI. UTA, când a promovat, Buhăceanu s-a bucurat alături de un alt fost jucător al Petrolului. Nu, era FC Argeș. Da, era FC Argeș când a promovat, Buhăceanu s-a bucurat alături de
Atunci... Imediat avem jocul puțin întreb de Popescu. El era atunci omul. Nini Popescu, care a jucat pentru FC Argeș. Împreună cu Buhăcean au promovat în prima divizie, acum două sezoane. Acum Nini Popescu joacă la Concordia și chiar a dat o pasă de gol astăzi. În meciul câștigat de Chiajna cu Unirea Constanța. Posesia este a Sibiului și cred că așa va și rămâne până la finalul meciului. Petrolul e echipa care își dorește mai mult egal în aceste momente. Nu prea mai atacă trupa lui Nae Constantin. E și minutul 85. Până la urmă, Petrolul are un program mai greu decât are Sibiu. V-am spus de partidele ce urmează, următoarele 4 meciuri, foarte dificile. Sibiu, în schimb, chiar acum vizionăm meciurile ce vor urma. Va juca în deplasare cu UTA Arad, acasă cu Sepsi, în deplasare cu Ucluj și acasă cu Rapidul, după care se întrerupe campionatul pentru campionatul mondial. Și va mai rămâne un singur meci, meciul cu Craiova 48. Posesie pentru Petrol acum, ninge în flancul stâng. Interesant atacul, Măzărache ar putea centra dacă el se află acolo. Da, el cred că se bate pentru minge. Nu? Nu e el? Ba da. Ba nu? Ba da. El e. Simon Măzărache se bate acolo, bătăios pentru minge. Pam, pam, pam. A zis, ia să-i faultez pe ăștia sau să fiu eu faultat. N-a opțiune nimic. Nimic. Se și ceartă cu arbitru, poate vedea și un galben. Cere corner aici, Măzărache. Noroc că-i Găman, băiat fin. A dat un galben tot meciul. I-a enervat pe toți. Două galbene. Iată că m-a contrazis flashcore-ul. Deci galben la Minnesota. Și galben. Galben, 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 galben. Aici pe statistică avem galben frumos. Primit de Baba Al-Hassan. Păi cum se putea pune problema? Chiar un galben tot meciul. Ce să mai... Două galbene pentru Sibiu. Sibiu care atacă acum în flancul drept și respinge în corner cu capul frumos, elegant, Pașov. Da, Sibiu domina. Sibiu domina în aceste minute de final. Vreo 10 minute mai mult n-avem până când vom auzi ultimul fluier. Adică vom auzi. Dacă e fluier eu. Da, minutul 87. Lovitor de colț Sibiu se bate scurt. Opruț primește, Opruț în stânga, vine centrarea lui Opruț, e bună, la a doua bară. Nu se afla însă nimeni care se știe să dea cu capul de acolo. Continuă atacul Sibiului, vine o centrare din dreapta, atacuri fără orizont ale Hermannstadtului. Și încă o dată resping cei de la Petrolul în afara terenului, Gabi Tamaș, bineînțeles. Out doar. Opruț va arunca de la margine. 3 minute plus prelungiri. Atât a mai rămas din această partidă. Se verifică ceva. Arbitrul nu dă drumul la joc. Abia acum o face. Nu știu ce a verificat. Cred că a verificat cât e ceasul. Vă spun eu cât e ceasul. Îi spun eu, adică uite, prin telepatie îi spun: domn arbitru Găman, ceasul e 16:55 în România. Da? Aproape ora 5. Ce? Să uita la ceas, că începe handbalul acum, Rapid, joacă în Europa, în Champions League, acolo frumos, cu Lokomotiv Zagreb, Rapid la handbal, echipa de fete. Cred că de asta se uita la ceas, l-am prins, după priviri. Vrea să vadă cum joacă fetele de la Rapid și vrea să se grăbească, cred că nici nu mai dă prelungiri. Iar verifică ceva. E clar, ascultă la radio în casca asta. Dar repunere de la margine va fi pentru Sibiu. Din stânga are până Opruț. Arbitra bine până la urmă Găman. Am zis eu la început că nu e cine știe ce Găman, dar
Uite că a arbitrat foarte bine. N-am avut momente controversate și sperăm că nici nu vom avea pe acest final de meci cum s-a întâmplat la Ploiești, în meciul Chindiei cu Sepsi. De la 4 minute prelungire am ajuns la 12. Atac periculos acum pentru Hermannstadt. Mingea se mută pe celălalt flanc, în stânga. Blocaj bun al lui Pașov. Repune de la margine pentru Sibiu. În stânga repune Opruț. Vom afla imediat și minutele de prelungire pentru această partidă. Până atunci, Sibiu atacă în ultimele secunde ale timpului regulamentar și obține o lovitură de colț. Cornerul va fi executat de Balaure. Balaure din stânga, execută cornerul, este Vulceanu, boxează, vine un șut după aceea, scoate Vulceanu! Fantastică intervenție de sub transversală, scoate Vulceanu, după șutul lui Minosota de la marginea careului. Careul de 16. Da, a respins Vulceanu, drept la Minosota, a șutat din prima Minosota și scoate de la vinclu, scoate Vulceanu. Corner din nou pentru Sibiu, minutul 90. Data aceasta din flancul drept va fi executat această fază fixă. Vine acum fluierul arbitrului, se bate cornerul la prima bară și respinge apărarea Petrolului. 3 minute avem de prelungire pentru această repriză. Nici nu se punea problema să avem mai mult, că deja ajungem la ora 17. Pierde domn arbitru meciul de handbal. E deja 16:58, păi chiar așa. Încă 2 minute și vine ora 17. Și aici avem 3 minute. Până se dezechipează, se uită aici, la media, se uită la meci. Deci numai se duce acasă la București, că până ajunge se termină meciul. Sibiu în posesie. Atac în dreapta, fault. Au cerut cei de la Hermannstadt și se dă lovitură liberă. Gabi Tamaș a faultat. Gabi Tamaș n-a mai văzut de mult galben, nu știu dacă îl vede la faza asta. Îl vede. Gabi Tamaș vede și el un galben pe sezon. E al doilea din acest sezon. N-am mai văzut de la meciul cu Sepsi Oesca cartonaș galben. Atunci a și marcat. Cine știe, poate dă gol astăzi. Când ia galben de obicei și marchează. Așa făcea și la voluntari. Dar momentan Petrolul în atacă. Nu știu cum ar putea să marcheze. Să nu marcheze invers și Tamaș. Ar fi culmea Petrolul să dea 3 goluri și să piardă meciul. Minutul 90 plus 2 în care ne aflăm, una din ultimele faze ale acestei partide, cel puțin pentru Sibiu. Lovitură liberă din flancul drept. Distanța e considerabilă, peste 30 de metri, lateral dreapta, după cum vă spuneam, de partea lui Vâlceanu. Ultima fază, probabil, la cât întârzie executarea acestei lovituri libere. Baba Al-Hasan, nervos, nu știu, vrea să-l bată pe Tamaș, e acolo, juca box cu el. Vine până la urmă lovitura liberă, respinge apărarea Petrolului, însă nu departe, până la Baba Al-Hasan, întoarce până la Opruț continuă, Opruț vrea de unul singur, Opruț ce face din apărarea Petrolului, incredibil, Opruț faultat, s-ai fault de galben fără discuții. 3 galbene până acum și aici Simon Măzărache, vede și el cartonașul galben al patrulea, să adună galbenele pe final, s-a enervat și Găman, a zis, băi, chiar așa, din vina voastră pierd meciul de fete. Nu mai văd de începutul. A început Rapidul deja cu Zagreb. Din vina voastră, vă dau galben la toți. Da, minutul 93, asta e cu siguranță ultima fază. Petrolul obține sau nu egalul? Asta este întrebarea. Lovitură liberă Sibiu, care ar putea zice să rămână după meciul ăsta, că n-a dat niciun gol ea, dar mai avem faza asta, să vedem dacă va înscrie. A primit un gol și în proprie poartă și a primit un gol și cadou. Da. Lovitură liberă Sibiu din flancul stâng, ultima fază, ultimele 10 secunde din această partidă. Până execută omul ăsta, trece timpul, bate! Direct pe poartă, cred că a bătut-o. Am văzut mingea asta în poartă. Cum a scos-o? Cred că a scos-o Țicu. În corner. Mai lasă și faza asta. Dacă a tras de timp Sibiu până bat oamenii ăștia la lovitura liberă, vine Crăciunul. Mai le dă un cadou Petrol. Corner din flancul drept pentru Hermannstadt. Cu siguranță aceasta este ultima fază a meciului.
ai arbitre fluieră mai repede, că e spre binele tău. Se bate cornerul la prima bară! Gol! Marcat în ultima secundă de Sibiu! Incredibil! Petrolul pierde după 7 etape cu un gol primit în ultima secundă după o lovitură de colț. Sibiu n-a marcat în 9 etape din corner, o face însă astăzi cu Petrolul și câștigă cu 2-1. Lovitură de grație dată de AFC Hermannstadt în ultima secundă. Dacă n-ar mai fi lăsat cornerul ăsta Găman, n-ar mai fi fost gol. Neatentă apărarea Petrolului, era liber acolo jucătorul care a marcat. Nici n-am văzut cine a dat cu capul. Jucătorul cu numărul 4 a marcat. Este vorba de Stoica, noul capitan al Sibiului după ieșirea lui Petrișor Petrescu. Capitanul Stoica bagă mingea în poarta Petrolului în ultima secundă și în acest moment se și termină meciul. 2-1 AFC Hermannstadt, Petrolul. Da, Ionut Stoica la ultima fază înscrie galben primit de un oficial de-al Petrolului, probabil. Nu e Nae Constantin. Nu știu, e galben, e roșu. E roșu, da. Cartonaj roșu. Cartonaj roșu e scos cu forța de pe teren. Un oficial de-al Petrolului, cu siguranță. S-ar putea să fie... Nu știu exact cine este. Da, nu cred că se va mai lăsa nimic din această partidă. Țicu, cu mingea la centrul terenului, repune pentru Petrol și în momentul acesta fluier arbitrul finalul meciului. Dacă s-ar fi grăbit și el și n-ar mai fi prelungit atât, 5 minute a lăsat până la urmă din acelea 3, probabil n-ar mai fi fost golul ăsta de final. Petrolul primește două goluri ciudate în această partidă. Un autogol și un gol după o fază fixă în ultima secundă. Până la urmă, tot norocul pe care l-a avut Petrol de-a lungul celor 9 etape, sau mai bine zis, celor 7 etape consecutive în care n-a pierdut, se întoarce astăzi împotriva ei și pierde meciul dramatic. Dramatic și la felul în care au controlat meciul, chiar s-a întors roata până la urmă. Este primul meci pe care Petrolul controlează și îl pierde. Asta e în fotbal, e bine să nu controlezi meciul, dar să-l câștigi. Hermannstadt face acest lucru pentru a 10-a oară consecutiv. Hermannstadt neînvinsă urcă pe locul 2 la un singur punct de lider, cred. Verificăm chiar acum. Petrolul pică pe locul 4 și va pica chiar pe 5 după această etapă dacă Universitatea Craiova o bate mâine pe CFR. Hermannstadt pe 2, 19 puncte la 2 puncte de locul 1 și o restanță. Dacă Hermannstadt câștigă restanța cu CFR, este pe primul loc. Pot spune că dacă vine acum război în România, e campioană Hermannstadt. Da, Hermannstadt care nici n-are dreptul să joace în Champions League. Mișto. Cam aceasta a fost partida. Câștigă 2-1 AFC Hermannstadt în fața Petrolului. Hermannstadt, după cum v-am spus, primește pe tavă golurile astea. Cornerul la ultima fază a fost dăruit de Petrolul și golul a fost dăruit tot de Petrolul. Cam asta a fost istoria partidei. De la ieșirea lui Robiso era clar că Petrolul va avea un deficit în atac și nu doar în atac, și în jocul echipei. S-a și întâmplat acest lucru pe care probabil l-am văzut mulți dintre cei care urmărim meciurile lupilor galbeni. Iese Iroso, omul cel mai bun de pe teren și imediat Petrolul primește gol. Cam asta a fost transmisiunea noastră în direct. 2-1 așadar Hermannstadt Petrolul. Următoarea transmisiune în direct de pe acest canal este săptămâna viitoare. Joi avem FCSB cu Anderlecht, dacă nu greșesc, sau CFR cu Slavia Praga, unul din ele. Vom vedea ce transmitem joi, de la începând cu ora 20. Până atunci să aveți o săptămână extraordinară și plină de reușite. Toate cele bune, la revedere! I'm